Stroie și Vasilache aplauze, dedicația băiatului lui Stroie, lui Eugen, domnului Mihai Sarca, cu nespusă emoție pentru marele efort de a păstra în inimile noastre trecutul glorios al teatrului românesc. Am început să fac vizitele astea la actori în vârstă care mai trăiau, dar nu mai jucau pentru autografe. Am luat-o așa, am luat cartea de telefon. A, Anca, Marieta Anca, Brancomir, B, Buzescu, figurau. Unii m-au primit, alții nu m-au primit. Mi-ar fi plăcut să lucrez într-un teatru, să fiu tot mereu în preajma actorilor. Multe spectacole m-au marcat. Elisabeta I, asta de care am vorbit, l-am văzut de 86 de ori. Te învățasem replicile, le ziceam odată cu actorii. Îmi plac regizorii care nu vor să se arate ei, ci jocul actorului și trama să fie pe primul loc. Actorul și povestea. Cela Marion, Didi Teodorescu, Ion Finteșteanu, Maria Voluntaru, George Vraca. Actorii tineri n-au mai învățat la școală, la școala de teatru asta plină de doctori, despre trecutul teatrului românesc, despre înaintași. Nu-i mai învață nimeni. Eu am văzut-o de 3 ori pe doamna Timică plângând pur și simplu. Mă, mamă, fetele și băieții ăștia tineri nu știu că pe Timică nu-l chema Gheorghe. Eu am urât comunismul încă din copilărie. Trăiască Ceaușescu! Pe toate este scris partidul! Pe toate scrie Ceaușescu! Trăiască Ceaușescu! Era Adela Mărculescu, era Ion Marinescu, era Alexandru Repan, erau mulți care citeau versuri. Nimeni n-a văzut-o pe Stella Popescu. Nu zic de Demrădulescu. Demrădulescu ar fi râs lumea și nu-l chemau ăia. Mulți zic că nu mai avem actori buni. Într-adevăr, ăia vechi aveau personalitate. Nu toți, bineînțeles, dar își creaseră un statut de vedete.